Vă spun bun regăsit într-o nouă ediție a emisiunii Între noi mamele. Astăzi avem din nou un subiect de foarte mare interes pentru părinți, pentru că toți suntem preocupați de sănătatea copiilor noștri. Haideți să vedem mesajul de la care pornim discuția de astăzi. Daniela ne spune: încă de când am început diversificarea, am fost foarte atentă ca cel mic să aibă o alimentație cât mai sănătoasă. Acum însă a mai crescut, a mai gustat și dulciuri, plus că vede în jurul lui copii care mănâncă tot felul de alimente, care mai de care mai atrăgătoare, și a început să-mi ceară să-i cumpăr diverse produse pe care eu nu le agrez, tocmai pentru că știu ce conțin. Aș avea nevoie de câteva sfaturi despre cum să îl refuz, astfel încât să evităm scenele din magazin, și cum să-l fac să înțeleagă cât de importantă este alimentația sănătoasă. Acesta este subiectul pe care îl vom dezbate astăzi. Vă invit să aflați cine sunt invitatele mele de astăzi. Cristina Moisan este de profesie traducător. Bucuria întemeierii unei familii a venit la pachet cu provocarea de a crește trei copii: Luca, Ruxandra și Victoria. Sportul, muzica, natura, călătoriile sunt activități care îi unesc și creează amintiri de neuitat. Deși anii se scurg prea repede, Cristina își dorește ca Dumnezeu să-i dea înțelepciune de a descoperi talentele cu care sunt înzestrați cei trei și de a îndruma în alegerile pe care le-au de făcut. Raluca Mateescu este mamă de fete. Sara și Miruna, spune ea, sunt cel mai frumos dar primit de la Dumnezeu. Nu se decide să ne spună care este meseria, pentru că atunci când ești mamă, ești și psiholog, critic de modă, bucătar, menajeră, meditator, medic, organizator de petreceri surpriză, dar rămâne la meseria de bază: jurnalist. Multe interviuri nu vor fi niciodată difuzate pentru că sunt cele luate fetelor ei la final de zi, ca să se asigure că nu a pierdut nimic din ceea ce li se întâmplă când nu este prin preajmă. Raluca, Cristina, bine ați revenit! Haideți să vedem cum ne convingem copiii să mănânce sănătos. Și îmi doresc să aflu care este experiența voastră în ceea ce privește alimentația copiilor. Cât de greu v-a fost sau cât de greu încă vă este să îi țineți departe de tentațiile mai puțin sănătoase? Cât de greu ne este și nouă să ne ținem departe. Bine te-am găsit, Ana. Mulțumim pentru invitație. Mulțumim, Ana. Mă bucur să te revăd. Cum stați la capitolul tentații dulci? Sau, mă rog, nu le-aș spune doar dulci, că sunt multe, multe alte alimente nesănătoase. Cumva, parcă gândul ne fuge întâi către dulciuri, dar sunt multele altele. Nu știu alții cum sunt, dar eu n-am așa o poftă de dulce. Prefer întotdeauna ceva sărat sau dacă mănânc ceva dulce, parcă aș încheia cu o murătură. Așa că la capitolul ăsta, personal, nu simt că am o problemă. Am altele, bineînțeles. Dar... Să știi că suntem în aceeași tabără. Ok, bun. În partea asta n-am o problemă. Acum, referitor la discuția noastră de astăzi, aș vrea să împărtășesc cu voi un lucru pe care l-am auzit destul de des, în perioada când eram încă gravidă cu primul copil. Nu știam nici cum va fi diversificarea, nu știam nici cum va fi provocările, însă a fost un lucru care m-a uimit. Îmi povesteau mămicile, știi, când încep diversificarea și când copilul te simte, te vede, zice, eu mă duc în bucătărie și mănânc câte o bucată de ciocolată sau lucruri pe care copilului nu îi le pot da. Cumva am simțit o, nu știu ce să zic, hai să nu zic fățărnicie neapărat, dar... Dar asta este. Dar probabil că asta este, da? Cauți să mănânci pe furiș când nu te vede copilul.
și apoi lui să-i transmiți un mesaj de mănâncă sănătos. Cred că aici ține puțin și de părinte, sau în unele cazuri ține și de părinți. Cum consideră ei sau cum privesc ei situația asta? Da, e adevărat ce zici, dar pe de-o parte vrei să-i faci bine copilului, adică tu știi că mâncând ciocolata aceea îți faci rău, dar nu vrei să-i faci și lui. Și atunci, dacă tu nu poți să te lupți cu dependența aia, măcar ascunde-te. Adică poți să-l iei, să ieși așa, fără să fii neapărat egoistă sau, uite, nu... Alegi un rău mai mic. Da, da. Asta e o altă perspectivă de a vedea același lucru, clar. Da, mi-aduc circumstanțe atenuante, într-un fel. Adevărul este că nu m-am preocupat atât de mult de partea asta culinară și nu neapărat culinară și cum se arată mâncarea, ci faptul că avem nevoie de nutrienți și că nu trebuie cumva să calculezi, să vezi dacă în săptămâna respectivă chiar ai mâncat ce trebuie. Pentru mine mâncarea era ceva care te face să trăiești, să nu mori, adică trebuie să mănânci cât să nu mori și restul avem treabă. Nu stăm prea mult, mai ales că în bucătărie simt că stai o zi întreagă pentru cele 5 minute în care le mănânci și nu, echilibrul ăsta este pentru mine ceva de neexplicat. Ceva... N-ai descoperit încă arta asta. Nu înțeleg de ce există lucrul ăsta. Și n-am pus atât de mare preț până când au ajuns copiii. Și când am văzut, păi stai că n-avem voie să începem cu asta, nu-i da asta că-l doare burta, nu mânca tu asta că s-ar putea să-i provoci lui rău. Și atunci am înțeles că nu-i chiar un capitol așa de lăsat deoparte și de atunci mi-am pus în minte copilul meu o să fie un copil care nu o să mănânce bomboane, nu o să mănânce ciocolată, copilul meu o să fie model la capitolul ăsta. Așa mi-am pus eu în minte. Să mă întrebați mai încolo dacă am reușit. Că o să vă spun. Vreau să aflu de la voi cum le refuzați copiilor anumite plăceri culinare și cât de înțelegători sunt ei. Hai, Cristina. Hai să zic. O să spun un pic din practica în familia noastră. La noi nu există în casă un sertar cu dulciuri sau un sertar cu ronțăiel sau lucruri de felul ăsta. Acum am mai auzit pe la prieteni că au acolo un loc, un colț al lor. Poate și pentru că eu și Laurențiu, când ne-ai pus de ceva dulce, în general ne gândim la un fruct, să zic. Aici ne-am potrivit, da? Eu și tatăl am făcut echipă pe partea asta. Iar în privința, să facem referire la mesajul doamnei Daniela, dacă am reținut bine, da? Partea cu magazinul și cu scenele pe care copiii le au, când erau mai mici, cei drept probabil și al doamnei e mai mic, acum mai nu știu, sunt mai mari, am trecut de faza asta, dar le spuneam că își pot alege un lucru atunci când îi luam la cumpărători. Să aleagă din tot ce văd ei și le sclipesc ochii, să-și aleagă un produs, un singur lucru, un produs. Și cred că este un, cum să-i spunem, un compromis care pune o limită, cel puțin pune o limită. Știți la ce mă gândeam acum? La momentul ăla când erau fetele mici și mergeam la biserică și erau doamnele, bătrânele, acelea care vin la biserică cu geanta, cu Biblia și bomboane lângă și zici că aveau infraroșu fetele, adică știau exact, cel puțin cea mică, știa exact unde sunt gențile cu bomboane și acolo se înființa. Și eram foarte supărat, așa, zic, dar de ce nu aduc un fruct, vorba ta, sau ceva să le dea copiilor? Și eram tare supărată. Acum, nu știu, încep să mă transform. M-am suspectat așa de o transformare, sau mă observ că mă transform într-o băbuță care se gândește ce aș fi să pună în geantă niște bombonele, că poate vine un copil la mine în brațe, că acum fetele mele sunt mai mari și mi-e dor și mie de copii mici. Și tocmai am fost... Sunt bucuroasă dacă vine vreun copil prin biserică să se așeze la mine în brațe și zic, uite, n-aveam și eu nimic în geantă. Cred că e bine așa. Cred că ne transformăm în bunici. Ușor. Asta totuși e... suntem la între noi, da, mamele. Dar vrei să-ți spun ceva? Că este ok așa? Adică este ok să existe bunici care își răsfață copiii cu clătite și mămici care sunt foarte
stricte la capitolul ăsta, pentru că dacă am fi noi foarte permisive și bunicii la fel și am hrănit numai cu dulciuri de dimineață până seara, că de fapt aici e bătălia, spuneai la început că nu numai de dulce, dar dulce le dă dependență, de asta e greu să luptăm cu el. Celelalte, ai mâncat ceva sărat, nu știu, un covrig, cred că poți să rabzi la pofta de un covrig sau să nu mai mănânci covrigi. Mâine s-ar putea să nu îți mai dorești covrigul respectiv. Exact. Că dar dulcele ți-l dorești din ce în ce mai mult. Exact. Asta este problema. Așa că eu nu sunt atât de drastică. Adică nu le-am spus n-aveți voie. În casă, de exemplu, noi nu avem nu cumpărăm sucuri acidulate. În special sucul acela amaro și cu bulbuci. Nu a existat niciodată în casă și știam, fetelor le-am spus, e cel mai nesănătos suc care există și vă face rău și le-am explicat. La un moment dat, vine fiica mea cea mică, intră în casă, venind de la școală, intră în casă cu o sticlă din acea 0,5, cu băutura respectivă. Și până să zic, nu, oprește-te, nu spune nimic. Zic, ce s-a întâmplat? Deci nu e ceea ce pare. Deși niciodată nu le-am certat sau nu a existat, întotdeauna am discutat, dar faptul că niciodată la noi în casă nu era așa ceva și o văd pe ea cu acea sticlă în mână, un sfert era consumat. Deci, știi, mi-a luat un băiat și n-am putut să-i spun că beau. Uite, că totuși a dat bani pe sucul respectiv, n-am apucat să-i spun că eu nu beau și... Da, de rușine, de politețe mai mult, am băut și o gură acolo, știm ce beam, zic, mă, sper că nu mor acum. Adică erau așa de bine sedimentată ideea că sucul ăsta face rău, încât se gândeau dacă de la o gură mi se întâmplă ceva. Sunt lucruri pe care le-au învățat, nici nu au dus dorul, nici nu au suferit, nici nu și-au dorit. Pur și simplu, nu este, e ca și cum ar mânca, nu știu, carton. Nu ți-e poftă de carton. Asta e, așa a rămas în mintea lor. Dar eu am acasă două variante. Una de copil. Cel mare nu a îndrăgit niciodată dulciurile foarte mult. Este, seamănă cu mine probabil. Își dorea mai degrabă un desert sărat decât ceva dulce, niciodată n-a îndrăgit ciocolata, deserturile lui preferate erau cu fructe, deci a fost ok. A venit celălalt, care își crease un obicei la un moment dat de a-și lua un mic desert după fiecare masă. Nu neapărat unul foarte nesănătos, însă desertul conține puțin zahăr. Se încheie cu ceva dulce. Da. Și de multe ori vedea că e singurul de la masă care cere ceva dulce. Niciunul dintre noi nu simțea nevoia neapărat de desert. Și a început ușor, ușor să reducă. Și chiar de curând ne-a spus, de fapt, l-am întrebat, cum de-ai plecat așa repede de la masă? Nu ceri nimic? Și zice, nu, să știți că m-am hotărât să am un singur desert pe zi. Super. Asta pentru că a citit el, a urmărit el niște materiale și s-a convins de faptul că zahărul face rău. Nu știu acum dacă faptul că i-am permis o perioadă să aibă acest obicei și nu i-am interzis a fost un lucru bun sau nu, dar rezultatul este unul favorabil. Apropo de asta, ce faceți? Cum procedați? Le îngăduiți din când în când copiilor anumite plăceri? Faceți compromisul acesta? Am stabilit în familia noastră o regulă, ce este nesănătos, consumăm puțin și rar. Ca să dau un exemplu, am făcut așa o tradiție de familie, să spunem, când mergem la plajă, da, sau mergem, mă rog, la mare, poate nu neapărat vara, putem să luăm niște chipsuri și să le mâncăm pe plajă. Așa am început. Doar că dacă nici ei nu sunt așa cu dulciurile, atunci cred că ai mei cel mai des cer chipsuri decât cer ciocolată, spre exemplu. Sau
prăjituri în mod special. Contează foarte mult și cum gătești acasă. Noi ne place să gătim acasă și gătim de la mic la mare și împreună. Ai implica pe copii în prepararea, inclusiv a dulciurilor, cred că este un bun obicei care se poate stabili încă de când copilul este foarte mic. Și noi de regulă reducem foarte mult cantitatea de zahăr din rețetele obișnuite. Obișnuindu-se așa, simt când merg în altă parte sau când gustă ceva că e prea dulce. Da, papilele se obișnuiesc cu mai puțin dulce și când dau de mai mult dulce, prima reacție este de respingere. Categoric se spune că gustul se educă. Clar, da. Să știți că eu am făcut, am încercat o chestie cam dură așa și erau destul de mici. Mă rog, mamă neexperimentată, am zis să tăiem de la rădăcină răul și să le spun un lucru foarte îngrozitor despre dulciuri și atunci va fi bine. Am luat o pungă de bomboane, le-am răsturnat așa frumos lângă ele și am spus, vedeți bomboanele astea, s-ar putea ca prima bomboană sau asta a doua sau a treia, nu știu care bomboană de aici, când o mâncați, să fie fix bomboana aia care va zgândări o anumită celulă care va declanșa cancerul. Și wow, dar ce drastic ai am fost. Da, cred că erau și un pic mai mari să le explici. Și ce e cancerul, că dacă nu știi ce e, am spus că cea mai este o boală care cea mai rea boală. Și nu mi-am dat seama de cât ce impact a avut această poveste. Neinspirată, aș putea spune acum. Până la un moment dat a venit una dintre ele și mi-a zis: "Mama, crezi că bomboana asta e o bomboană care mi-ar face ceva?" Adică erau stresate când mâncau bomboane, dacă nu cumva bomboana asta o să-mi declanșeze mie. Și atunci a trebuit să dreg busuioc într-un fel și să le spun că nu, că... Și mi-am dat seama că nu așa trebuie să funcționeze treaba. Și am încercat să nu le interzic și să mă supăr, să le cert. Iar ați luat dulciuri, eu nu mâncați, nu aveți voie, nu cumpărăm. Le-am lăsat și le-am tot explicat că, uite, e bine să știi care este echilibrul dintre ceea ce mănânci și s-ar putea ca mai târziu să plătim niște datorii și să ne îmbolnăvim. Toate aceste povești pe care orice mamă le spune copiilor. Și am, fiindcă acum fetele sunt mai mari, am satisfacția asta că după atâta vorbărie, la un moment dat credem că vorbim în gol, dar nu e adevărat. După atâta răcit gura, spuneam noi degeaba, uite că vin roadele după aceea. Pentru că nu spun că fetele nu mănâncă dulciuri acum, dar sunt conștiente că, de exemplu, la un moment dat a spus fiica mea cea mare, mama, să știi că iam dulciurile, strânge să nu mai iei ceva în casă dulce, pentru că eu am exagerat puțin și vreau să fac o pauză. Adică știe că a exagerat, știe, asta mă bucură pe mine, că știi, ești conștient și acționezi în consecință. Deci am mâncat dulce, săptămâna asta fac pauză, mănânc mai puțin, beau mai multă apă, n-am băut apă. Ajustările astea de pe zi ce trece, conștiința faptului că trebuie să ai grijă de dietă, de ceea ce mănânci, asta mă bucură foarte mult acum la ele. Până la urmă faci alegeri conștient de ceea ce îți propui și responsabil cumva. Exact. Trecând de partea asta, aș vrea să vă întreb și dacă ați experimentat un alt episod și anume acela al pasiunilor alimentare atunci când își doresc în continuu un anumit preparat, care nu este neapărat unul nesănătos, dar chiar soția la lung, consumând doar un anumit produs, neavând o alimentație variată, iar nu este bine. De exemplu, pastele. Nu știu dacă și voi ați trecut prin asta, să-și dorească în fiecare zi, dacă ar putea, paste, în diverse combinații, dar paste să fie. Cum ați rezolvat situația aceasta? Eu am 3 copii, așa că am 3 experiențe aproape diferite, în sensul că avem și un copil, nu o să spun care din 3 ei este, avem și un copil care are o
diversitate foarte limitată de preparate care îi plac. Întotdeauna când gătesc, sigur, fie nu corespunde felul 1, fie nu corespunde felul 2. Și e un pic dificil, pentru că le-am explicat de aceea există varietate, ca să luăm din fiecare câte un pic ceva. Ce ne trebuie, câte ceva. Da, e din sfera asta a copilului care ar mânca în fiecare zi cașcaval, roșii, brânză, paste, piure, orez, se sature vreodată. Fără să se sature și din punctul de vedere, dacă ei face asta în fiecare zi, ar fi foarte mulțumit. Și da, pentru o tânără ar fi simplu. Am auzit, cred că într-un interviu cu un medic nutriționist, dacă nu mă înșel, nu mai știu, Raluca, dacă o fi fost pe aici, pe la tine sau nu, dar spunea un lucru care mi s-a părut interesant, și anume, atunci când nu-ți place o mâncare sau când te uiți la ea și din start ai vrea să o respingi, încearcă două linguri. Atât, nu mai mult. Încearcă două linguri. Ok, încercând două linguri săptămâna asta, poate două linguri săptămâna viitoare, poate așa, încep poate să te obișnuiești un pic. Am observat că și pe măsură ce cresc, gusturile lor se schimbă. Nu mai consumă ceea ce consumau când erau poate un pic mai mici, cu un an în urmă sau cu doi ani în urmă, vor altceva sau vor mai mult din altceva. Cred că ține și de etapele de dezvoltare. Nu m-am interesat foarte mult pe partea asta, am luat lucrurile așa din mers. Dar e o provocare. Am aplicat regula asta, măcar două linguri, chiar dacă nu vrei să mănânci un castron întreg, măcar două linguri. Din ce nu-ți place? Țin minte o experiență, un copilaj care voia să mănânce doar avocado pe pâine. Ai spune că și-a ales totuși o variantă sănătoasă. Dar nu voia nimic altceva. Mm-hmm. Adică dimineață, prânz și seară, avocado pe pâine. Și părinții chiar au avut o mare problemă, pentru că nu refuza să guste altceva, cerea doar avocado pe pâine, intraseră într-o... mămica încerca tot felul de variante, dar la un moment dat ceda că decât să rămână copilul nemâncat, mai bine îi dau avocado pe pâine, că nici nu e chiar atât de rău. Cum era, Luca, în cazul tău? În cazul meu, cum să spun, copiii n-au avut anumite fixații, dar e clar că sunt diferite. Așa cum, nu știu, observ că la fiecare mămică vin 2-3 copii și toți sunt diferiți. Deja te gândești că ai toate pârghiile, ai cu ce să-l educi, de la experiență, al doilea va fi bine și încolo vin cu altă... Vine cu alt manual. Cu alt manual și iar, fără rost de manual, vezi la ce pagină e și toate cele. La un moment dat învârteam cam aceleași rețete. Orezul era ceva, trebuia să avem în fiecare zi orez, ceea ce nu mi-e convenea, că nu prea mă pricep așa să fac sau să gândesc rețete diferite în fiecare zi. Norocul asta este fost... că uneori ți-e la blan de mână, da, și știi că mergi pe o variantă sigură. După ce faci orez 3 ani, el deja e sătul, ție ți-a ieșit rețeta. Orezul super bun. Dar am avut... binecuvântarea, să spun, că soțul meu este foarte atent la capitolul ăsta și de la el cumva am învățat că trebuie să echilibrăm hrana și trebuie să le învățăm să mănânce. A fost mai greu unul dintre copii să-i convingem să... Și acum este greu să-l convingem să guste lucruri noi sau să-l facem să mănânce altceva decât e obișnuit. Și să mănânce și cu plăcere. Știi care este mirarea mea? De ce când mergem în vizită la cineva și pun acolo poate o supă cremă pe care n-ai mâncat-o niciodată, rețeta aia, poate n-ai mâncat niciodată, sau știi, acum când mergi la cineva în vizită, întotdeauna e chestia asta că se pregătește ceva mai super... nemai auzit și nemai văzut și ele sunt foarte politicoase și nu o să spună niciodată că n-a fost bună mâncarea, deci îți mănâncă tot. Și eu sunt bucuroasă când văd că eu suntem serviți cu ceva partea. Nu, ca să spune mama, am mâncat, dar nu, eu rămân la mâncărurile mele. E foarte pretențioasă, dar cred în treaba asta, exact cum ai spus, Cristina, eu cred că ajungem la o saturație, adică ai mâncat orez 3 ani. Dar și corpul îți spune, măi, nu mai, gata cu orezul, altceva. Și trec natural la altceva. Dar citisem și eu într-o carte, că încerc și eu să mai fur niște idei,
că dacă vrei să-i dai copilului un aliment pe care el nu-l agrează, încearcă să-l pui în cantități foarte mici pe masă și să fie acolo, să se împrietenească, să-l vadă acolo și până la urmă poate va gusta din el. Și mai era un joc pe care noi l-am făcut o săptămână. Uite, mă gândesc că mi-ai adus aminte de el prin tema emisiunii și ar merita să-l repetăm. Cred că l-am citit sau l-am auzit, nu mai știu exact. Astăzi este ziua galbenă și mergem și cumpărăm împreună alimente de culoare galbenă. Nu știu, pere, mere golden, cumpărăm... Chipsuri. Ar putea să fie și chipsuri și putem stabili regula. Un aliment mai puțin sănătos, că acum ne ajută și magazinele cu A, B, C, D, E și cumva nu doar mama e cea care... Da, cu Nutri-Score-ul. Nu doar mama e cea care... Ci mai sunt și alții care consideră unele lucruri nesănătoase. Și apoi e ziua roșie, ziua verde și, mă rog, putem alege. Am avut acasă o zi fără gluten. Hai să vedem dacă am fi o persoană care are intoleranță la gluten. Hai în magazin și să vedem cât de ușor ne-ar fi să alegem. Și e destul de complicat. Am încercat să ne punem în pielea celor cu... Pentru că mai au colegi, au mai avut prieteni și atunci am zis hai să vedem cum e treaba asta. Și hai să încercăm și mâncarea lor în felul ăsta. A fost o chestie foarte amuzantă. Ei își aduc aminte și acum, sau ziua vegană. Nu consumăm nimic de origine animală. Hai să sortăm, să vedem ce păstrăm. Și prin joc, practic, ajungi la rezultatul da. Pe care ai ți-l putea. Dorești. I-am luat cu noi să aleagă. Și mă gândesc că ar merita să repet ideea asta. Chiar dacă am mai crescut, știu jocul. Da. Suntem la final de ediție. Câte 10 secunde vă dau să îi oferiți Danielei un sfat despre cum să-l convingă de importanța alimentației sănătoase pe copilașul ei și cum să le refuze astfel încât, așa cum ne spunea, să evite scenele neplăcute din magazin. Eu aș avea o sugestie, dacă știu eu îi place poate ciocolata, de exemplu, ar putea să facă o înțelege cu el, uite, hai să cumpărăm ingrediente și să facem astăzi brioșe cu ciocolată sau să facem astăzi, nu știu, ceva ce îi place lui și cu ciocolată, dar făcut în casă, pentru că oricum nu se compară lista de ingrediente categoric a ceea ce faci în casă cu ceea ce cumperi da, de la magazin, toți emulgatorii și conservanții și așa mai departe. Cred că ar fi, hai să nu spunem târg neapărat, o înțelegere. Uite, dacă vrei, îți fac desertul ăsta, cumpărăm ingredientele și îl facem împreună. Eu cred că, dincolo de toate vorbele și tot ce poți să-i spui unui copil despre mâncare, copilul se va uita ce mănâncă mama și ce are în casă și ce are în frigider. Aceea va avea și el, deci cred că aici rămâne. Aici se limitează sfatul meu. Dragele mele, vă mulțumesc foarte mult pentru experiențele împărtășite aici. Sunt convinsă că le ajută pe mămicile de acasă. Vă aștept cu mare drag și în altă ocazie. Vă mulțumesc și dumneavoastră celor de acasă și vă încurajez să ne scrieți. Adresa de e-mail antrenoimamele@speranțatv.ro vă stă la dispoziție. Este locul unde ne puteți adresa întrebări sau ne puteți împărtăși experiențele dumneavoastră. Așa cum știți, mesajele acestea sunt o sursă de inspirație în alegerea temelor noastre de discuție. Copiii cresc și se dezvoltă într-un ritm foarte alert. Pentru a se dezvolta cât mai frumos, ei au nevoie de o alimentație sănătoasă, echilibrată și variată. La rândul lor, părinții au obligația să îi ajute pe copii și să îi convingă să aleagă alimente proaspete, gustoase și sănătoase. Puneți-le la dispoziție produse sănătoase, ușor de consumat și încercați să nu aveți în casă dulciuri sau snacks-uri. Și cel mai important, nu uitați că cei mici ascultă ceea ce spun părinții, dar în primul rând observă ceea ce fac și le urmează exemplul. Sunt Ana Maria Sandu și vă dau întâlnire peste o săptămână aici, între noi mamele.